Iubiți credincioși și credincioase, marele praznic al Învierii Domnului este piatra temeliei creștine, învățătura de bază a învățăturii creștine și cel mai mare praznic și sărbătoare a tuturor creștinilor de pretutindeni. Numele de Paște însemnează în limba evreiască trecere. La ei, de la robie la libertate, la noi, de la întuneric la lumină, de la moarte la viață. Transmitem cu ocazia praznicului Învierii tuturor creștinilor sărbători fericite, bucurie în casă și familie, înțelegere, bunăstare, pace și liniște cu salutul creștinesc, Hristos a înviat.